Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi vom vorbi despre telefoane. Nu vom face review-uri și unboxing-uri, ci vom lua în revistă telefoanele din 2019. Evident, nu le vom lua pe toate pentru că sunt foarte multe și nu toate merită atenția, așadar am selectat câteva din fiecare segment de preț, adică entry level, mid-range și flagship, câteva telefoane pe care aș putea să le recomand unei părți mai mare de utilizatori. Bineînțeles, toate sunt selectate și în funcție de buget și așa mai departe. Discuția va dura ceva, așa că ia-ți o cană cu ceai, probabil la ora la care te uiți la videoclipul acesta, dacă este la 8:30 seara, o cană cu ceai merge. Eu am o cană cu ceai și, floricele, că asta am avut la îndemână. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Primul telefon de pe listă este Xiaomi Redmi 8 sau 8A. Bine, diferența dintre ele nu este extraordinară, însă o cameră în plus și un senzor de amprentă, din punctul meu de vedere, cred că merită 50 de lei. Adică 8A și 8 sunt la o diferență foarte mică de preț. Ce m-a impresionat pe mine foarte mult la acest telefon? Ei bine, chiar dacă este ieftin și este construit din plastic în totalitate, mai puțin partea din față, unde este display-ul, execuția este cât se poate de bună. Nu-ți dă senzația că este un telefon ieftin și pe lângă acesta are și design modern. Adică, nu toată lumea va fi încântată că va avea notch, însă display-ul este aproape full screen și se simte foarte bine în mână. Plus, experiența de utilizare este exact aceeași experiență ca și pe telefoanele mai scumpe de la Xiaomi, însă puțin mai slăbuță, deoarece procesorul nu este atât de forțos. Știu că mai există și alte telefoane în segmentul entry level, însă mi-e foarte greu să le recomand pentru că nu au o experiență de utilizare fluidă. Al doilea telefon de pe această listă poate fi A10s. Da, entry level de la Samsung. Atunci când i-am făcut review nu am fost foarte entuziasmat, nici acum nu sunt foarte entuziasmat, însă trebuie să le dau credit că pentru un entry level au reușit să înghesuie sistemul acela de operare în RAM puțin și un procesor destul de aschilambic, să-i spunem așa. Nu este destul de forțos cât să suporte One UI și să fie fluid, însă dacă ai răbdare, poți să te descurci cu acel telefon destul de bine. Cu toate acestea face și poze decente la lumina zilei și în condiții optime. Dacă ești fan Samsung și ai vrea să rămâi în interfața lor, ai putea să alegi un entry level de la Samsung. Însă nu ai o experiență atât de fluidă ca pe Xiaomi. Iar în segmentul entry level cam atât, despre asta vorbim. Nu mai avem telefoane, eu nu mai am telefoane, nu am rămas atât de impresionat anul acesta cam de niciun alt producător. Însă, anul acesta Xiaomi și Samsung au reușit să aducă în segmentul entry level două modele de telefoane foarte ușor de recomandat pentru cei care au buget limitat. Mai departe mergem către segmentul mid-range, iar aici sunt cele mai multe telefoane. De ce? Pentru că pâinea este caldă și încă a rămas caldă, inclusiv la telefoane care au fost lansate pe la începutul anului. Și nu o să le sortez în funcție de preț sau în funcție de performanțe, în funcție de ce vreți voi. Pur și simplu o să le sortez din punct de vedere personal și de ce e foarte ușor să le recomand. Primul telefon despre care vreau să vorbesc este Galaxy A40. Este undeva la limita între entry level și mid-range și acest lucru mă întristează puțin. Adică procesorul, dacă era o idee mai forțos, era un mid-range în toată regula. Însă, cât timp l-am folosit eu și după cum am văzut că se comportă, la scurt timp după prima deschidere, m-a făcut să cred că puteau să pună un procesor mai puternic pentru a fluidiza experiența de utilizare. Acest lucru nu s-a întâmplat, evident, și asta m-a făcut să-l pun primul în listă pentru că e undeva la granița între cele două categorii. Îmi place ecranul, este un ecran cât se poate de bine calibrat și foarte viu colorat. Acuratețea este foarte bună. Pe partea conectivității am USB Type-C, Bluetooth 5.0, Wi-Fi 5 GHz, dual band și NFC. Așadar poți să faci și plăți cu cardul, ai un telefon, este mic, este compact și face poze destul de decente. Mai departe, Nokia 7.2 este unul dintre telefoanele care m-au lăsat impresionat nu datorită specificațiilor, ci datorită evoluției. Adică Nokia 7, Nokia 7.1 și acum, anul acesta, Nokia 7.2 m-au surprins plăcut
cu cât de mult au reușit ei să evolueze un model de telefon. Chiar dacă este un mid-range, ai experiența aceea de Android stock, poze decente și dacă ai un trepied te poți descurca și pe timp de noapte. Și cu toate acestea au adoptat foarte multe elemente de design în trend anul acesta. Adică acea cameră rotundă sau mă rog, designul de cameră rotundă pe spate și acel frosted glass care arată impecabil din punctul meu de vedere și se simte foarte bine în mână. În schimb, raportul calitate-preț nu este la fel de bun ca celelalte telefoane din această categorie. Adică mi se pare un pic cam scump pentru ceea ce oferă. În schimb, dacă ești fan Nokia și vrei o experiență stock și un device care este arătos, Nokia 7.2 ar putea să fie o alegere foarte bună. Mi se pare cel mai elegant telefon din această clasă. Următorul model de telefon este tot de la Nokia și este vorba despre 8.1. Lansat ceva mai devreme anul acesta, mai pe la începutul anului, este un telefon care îmbină cumva o experiență Nokia cu pixel. Mie așa mi-a lăsat impresia. Adică motorul de vibrație este destul de finuț și îți dă senzația că apeși pe buton. Este subțirel, sticlă, aluminiu. Nu este poate cel mai performant din această categorie, dar din nou are aspectul acela foarte interesant, este elegant și are cumva factorul acela wow. Dar nu wow-ul pe care îl are iPhone, ci wow-ul, bă, uite, oamenii ăștia chiar au reușit să scoată un telefon decent. Mai departe, mergem către Xiaomi Redmi Note 8 Pro. Poate nu sună nimic interesant, nici eu n-am fost cât se poate de impresionat, însă are un procesor MTK și este unul dintre cele mai forțoase mid-range-uri pe care eu am pus mâna. Ai o flexibilitate destul de mare a camerei, o calitate de asemenea și ea foarte bună pentru acest segment de preț și build quality nu este extraordinar, adică am sticlă față-spate cu ramă de plastic, însă am jack, am un ecran Full HD, nu este extraordinar de bine calibrat, însă se vede foarte bine acel ecran și nu am ce să comentez. Iar motivul pentru care a ajuns pe această listă este performanța. Destul de puternică pentru un mid-range, chiar dacă este MTK și nu m-am înțeles eu bine de-a lungul vremii cu MTK, însă merită luat în considerare, mai ales atunci când ai nevoie de un telefon cu autonomie decentă, performanță și ea decentă la rândul ei și o cameră destul de flexibilă cu care chiar îți poți exprima spiritul artistic. Ultimul telefon pe care vreau să-l aduc aminte este Xiaomi Mi 9T. Sincer, Mi 9T mi se pare cea mai bună versiune din gama Mi 9. De ce? Am un ecran full screen, o cameră de tip pop-up, ecran AMOLED, autonomie bună, audio, până și la audio s-au descurcat destul de bine, nu pe difuzor, ci pe căști. Dacă ai o pereche bună de căști, se aude destul de bine și calitatea foto este cea mai bună dintre toate pe care le-am menționat în acest segment de preț. La capitolul acesta, Mi 9T mi se pare un fel de best buy, pentru că ai câte un pic din fiecare generație, din fiecare lume, ca să zic așa, și de la high-end și de la flagship și chestii pe care le mai găsești la Samsung și așa mai departe. Iar acum, la finalul acestui segment de preț, am două mențiuni. Mi 9 SE, care este un telefon compact, cu un ecran Full HD, o calitate foto decentă, un design superb din punctul meu de vedere, însă nu are jack, iar acest lucru îl face să fie doar o mențiune. Al doilea telefon este Pixel 3a, un telefon extraordinar, dar foarte scump pentru un mid-range. În schimb, ai o calitate audio bună, un ecran bun, autonomia, hai să spunem că te ține o zi, însă dacă abuzezi camera, cu siguranță nu te va ține o zi. Și pentru că tot am menționat camera, pe Pixel 3a, telefonul lor mid-range, ai calitatea foto premium de pe un telefon Pixel. Dacă îți place fotografia cu telefonul mobil și vrei o cameră premium, însă nu vrei să plătești un telefon premium pentru un telefon flagship, Pixel 3 ar putea să fie o opțiune, însă va trebui să renunți la sticlă, va trebui să renunți la aluminiu, va trebui să renunți la putere de procesare mare și să te obișnuiești cu putere de procesare semi-decentă, să-i spunem așa, pentru că nu este nici cel mai încet, nu este nici cel mai rapid telefon. Conceptul Google, sau mai bine spus filozofia lui Google, a fost să aducă efectiv camera flagship în segmentul mid-range. În final ajungem și la segmentul high-end flagship. Aici vom vorbi despre Huawei, iPhone și Samsung. Voi începe cu iPhone. Dacă stai să te gândești, iPhone-ul nu este o
inovație, nu este pur și simplu un telefon pe care să-l cumperi și să zici, bă, gata, mi-au iPhone pentru că uite ce au făcut ei. Nu. Apple are un singur model de telefon pe care îl rafinează cu fiecare generație. Și dacă stai bine să te gândești, iPhone 11 Pro este cea mai bună variantă a unui iPhone de până acum. Și probabil la anul iPhone 12, dacă se va numi 12, va fi cea mai bună variantă de iPhone pe care Apple a putut să o scoată vreodată pe piață. Ce apreciez eu foarte mult la Apple? Rapiditatea sistemului de operare și optimizarea lui și felul în care se pupă cu hardware-ul. Bine, exceptând micile bug-uri și alte chestii pe care le mai auzim despre Apple. Dar dacă stai să te gândești, el ca produs finit este un dispozitiv premium, cu o experiență premium, care nu se blochează și practic îți oferă cam tot ce ai avea nevoie de la un telefon mobil. A doua chestie care îmi place foarte mult la Apple anul acesta este update-ul la iOS 13, care a implementat cam târziu, ce-i drept, destul de multe lucruri văzute în lumea Android, dar în ecosistemul Apple sunt implementate destul de bine și ai cumva mai multă flexibilitate decât ai avut până acum pe iOS. Așadar, trebuie să le dau credit pentru acest lucru. Da, știu, este un dispozitiv foarte scump, dar dacă vorbim de flagship-uri, deja vorbim de scoruri la 2700-2800 plus. Mai puțin OnePlus 7T. Anul acesta OnePlus m-a făcut să simt un fel de love-hate relation cu această companie. De ce? Păi hai să ne gândim puțin. 7T și 7-le normal. Dacă stai să-ți aduci aminte, atunci când a ieșit pe piață, 7-le nu avea ecran de 90 de Hz, nu avea o cameră atât de bună și practic nu aveai experiența pe care o aveai pe modelul Pro. Acum, cu versiunile T și T Pro, cumva experiențele sunt cât se poate de legate. Undeva la 2700 de lei găsești pe piață 7T. Ai 90 de Hz, ai aceleași camere ca și pe modelul Pro. Diferența este la ecran și la baterie. Personal consider că valoarea adevărată este în modelul de bază, nu în modelul Pro. Plus că m-au supărat foarte tare pentru că Pro-ul este exact modelul anterior cu 85 de mAh în plus. Faptul că am 85 de mAh în plus și Snapdragon 855 Plus în loc de 855, diferențele la procesor nu sunt majore, iar acei 85 de mAh în plus la baterie, crede-mă că nu cred că or să facă diferența atât de mult, adică o să ai 20 de minute în plus la baterie. Mai departe, mergem către Huawei cu Huawei P30 Pro, care are o cameră extraordinară, se bate și este cot la cot și cu camera de la Apple, și cu camera de la Pixel, și cu camera de la Samsung. Practic, dacă vrei o experiență full cameră, ei bine, poți să alegi oricare dintre aceste flagship-uri, doar dacă ai preferințe ale sistemului de operare și ale interfeței. Personal nu-mi place în ultima vreme cum se descurcă Huawei pe interfață, însă trebuie să le dau credit că este mult mai rafinată față de anul trecut sau acum 2 ani de zile. Dar P30 Pro, după cum știți, cu scandalul și cu America și cu Trump și așa mai departe, va avea o durată de viață destul de limitată. Iar Mate 30 Pro, din păcate, nu am reușit să pun mâna pe el și poate reușesc să pun mâna pe el într-un viitor apropiat. Însă P30 Pro mi se pare unul dintre flagship-urile pe care ai putea să le iei în considerare când vine vorba de cameră. Mai ales că ai setările acelea manuale pe care eu le iubesc. Aș vrea să am acele setări și interfața de la Huawei pe absolut orice telefon cu Android. Ultimul telefon despre care vom vorbi în acest videoclip este Samsung Galaxy Note 10. Iar pentru mine este un subiect sensibil. De ce? Știți că mie îmi place muzica și mor după muzică. Iar Galaxy Note 10 nu mai are jack. Și da, știu, o să-mi spui, ia-ți o pereche Bluetooth, ia-ți un adaptor, ia-ți ceva. Nu e vorba că nu vreau să-mi iau un adaptor sau că nu vreau să-mi iau o pereche de căști Bluetooth. E vorba de simplicitatea pe care o aveai înainte. Ai o gaură în care bagi o mufă, capătele celelalte le bagi în ureche și asculți muzică. Asta era simplicitatea pe care eu întotdeauna am apreciat-o la seria Note. Pe lângă Pix, pe lângă toate goodies-urile de la Samsung și, sincer să fiu,
penul pentru care toată lumea a făcut atât de multă vâlvătă a fost la Galaxy Note 9. Diferențele de la Note 9 la Note 10 de pen sunt minuscule și probabil nimeni nu o să le folosească niciodată, într-un caz real. În schimb, apreciez la acest telefon designul, ecranul. Nu-mi place atât de mult punch hole-ul acela, însă pot să trec foarte ușor peste acest aspect. În ceea ce privește un dispozitiv mic, portabil, pe care să-ți desenezi și să-ți scrii niște idei, mi se pare superb. Efectiv, nu am cum să fiu cărcotaș la capitolul acesta. Însă e o mențiune aici, iar mențiunea este cea de mai devreme: lipsa mufei jack. Acum ne apropiem și de final, iar motivul pentru care eu am luat decizia să filmez acest videoclip este datorat vouă. Practic, mulți dintre voi m-ați întrebat ce telefon să-și ia. Un Huawei, un Xiaomi, un Samsung și așa mai departe. Însă, dacă eu vă răspundeam la momentul respectiv, peste o săptămână, o lună sau 2 luni de zile ieșea un alt telefon care putea să fie mai bun sau nu putea să fie mai bun. Așadar, am stat, am așteptat, am făcut review-urile la telefoanele pe care le-am menționat mai devreme și acum, spre sfârșitul anului, am luat decizia de a împărtăși experiențele mele cu voi. Practic, sunt toate telefoanele din cele 3 categorii de prețuri pe care eu le consider interesante, pe care poți avea o experiență de utilizare bună, inclusiv pe cele entry level. Nu ai cum să greșești dacă îți vei lua, să spunem, 8A sau 8 de la Redmi. Dacă stai să te uiți la fiecare telefon în parte, chiar dacă are HD sau HD Plus sau Full HD, Full HD Plus și așa mai departe, fiecare telefon are un ecran destul de bun atunci când te uiți la el. Și da, asta ar fi unul dintre motivele pentru care eu aș renunța sau nu aș renunța atunci când vreau să achiziționez un telefon. Pentru că, să fim serioși, toată ziua stai cu ochii în telefon. Dacă ecranul ăla este oribil și nu poți să te uiți la el, îți strică toată plăcerea, inclusiv plăcerea de a da un SMS. Nu știu, dacă și voi împărtășiți aceleași idei, lăsați-mă să știu în secțiunea de comentarii de mai jos, iar până data viitoare nu uita să verifici descrierea pentru link-uri utile și prețurile actualizate. Și totodată nu uita că avem review-uri la toate telefoanele pe care le-am menționat mai devreme. Salut!